dați-vă la o parte că vă dau daună totală. Cum să nu? Bar de aici. Șeful, ce-i cu asta? Mă las să o imobilizez cu schema 452? Lasă-mă că oricum n-are șanse de scăpare. Măi, Miți, te-ai pus cu cei mai răi câini din țară. Noi suntem maidanezii de care ți-a zis maică ta să te ferești, cum zicea și cântec. Sunt un maidanez, eu rupule, să nu mă poți stresa. Aoleu, după ce că sunteți fricoși ca niște găini la vaccin, mai și cântați? Ce vorbești, mă? Te bag când vrei tu la orice oră, da? Nu-i așa, băieți? Băieți, m-ați lăsat singur cu fiara? Adică mățulica asta de care nu mi-e deloc frică? Băi copii, băi, terminați-vă cu figurile astea că m-am și plictisit să vă bat în fiecare săptămână. Hai să vă văd mersul de la spate dacă nu vreți ieri să plecați acasă cu dinții în pungă. Șeful, cum adică cu dinții în pungă? Eu am dinții în gură. Ce-a vrut să zică șef? Stai și du-te după ea. Alo, Muțo, eu sunt Rică și nimeni nu trece de mine. Pleacă ca să nu te alerg. Marci, băi, familia. Gata să rămână, nu trebuia să țipați.